Bă, e frumos al dracu. Dacă vrei, îți fac loc să treci de mine. Dacă vor băieții ăștia să filmează. Hai băieții. Dă-i aici drumul. Hai, dă-i drumul. Ai făcut căcatul praf cu zaci de tine. Hai mă, că e bine, de aici mai e un pic și după aia n-avem. Așa de încurajare. Îi așteptăm pe toți. Vin toți acum să-mi pe traseu. Așa, așa, rupe-ne picioare. Bă, da, e bine, e bine. Pe oriunde e bine. Da, e prea închisă aia. Dau lovesc cu rucsatul de alea.